Am avut în săptămâna aceasta oportunitatea de a veni și a conduce una din taberele care a avut loc, tabăra de tineri. And I want to start off by saying thank you to you and your church. Și aș vrea ca să încep prin a vă spune vouă și bisericii voastre. Our team was immensely blessed by your welcome and your warmth. Echipa noastră sunt extraordinar de binecuvântați de dragostea și căldura cu care voi ați primit. And I know as we leave here this week, we leave here with a greater love for you. Și știu că odată ce vom pleca de aici, vom pleca cu o inimă plină de dragoste pentru voi. And a greater love for what God is doing in Moldova. Și cu o dragoste măreață față de ceea ce Dumnezeu face în Moldova. Pastor Christy has asked me to come and to preach God's word this morning. Pastor Cristi m-a rugat ca în dimineața aceasta să împărtășesc cu dumneavoastră cuvântul lui Dumnezeu. Did you interpret your own name on that? I said that you. No, okay, good. So, without further ado, let's open our Bibles and get into God's word. Luke chapter 19. Haideți ca să deschidem cuvântul lui Dumnezeu și să vedem ce are pentru noi acolo. Luca capitolul 19. As you turn to Luke 19, I want to give you a little of the context. Iar în timp ce voi deschideți la Luca 19, aș vrea ca să vă vorbesc un pic despre contextul acestui text. This is a parable. Aici se scoate în evidență o parabolă, And parables are stories with a purpose. Iar parabolele în Scriptură sunt istorioare spuse cu un anumit scop. It's fiction that teaches a fact. Este un fel de ficțiune prin care se dorește a se învăța anumiți factori sau anumite învățături fundamentale. And Jesus uses this as a way to wake up the audience to a new truth. Domnul Iisus folosea metoda aceasta pentru a întări sau a încredința pe cei ce ascultau despre anumite adevăruri fundamentale. Let's jump into verse 11. Haideți ca să mergem la versetul 11. And we'll read through Just verse 11 here. Versetul 11, cuvântul spune că pe când ascultau ei aceste lucruri, Iisus a mai spus o pildă. Pentru că era aproape de Ierusalim și ei credeau că împărăția lui Dumnezeu are să se arate îndată. So Jesus is walking to Jerusalem. Deci Domnul Iisus Hristos era în drumul lui spre Ierusalim. It's about a 30-kilometer walk to Jericho, from Jericho. Era undeva la vreo 30 de kilometri distanță. So imagine we got up and walked with Jesus from here to Orhe. Și imaginați că ar fi fost ceva de genul, ne-am ridicat și am fi în drum spre Orhei, noi împreună cu Domnul Iisus. And Jesus wants to explain why he's going to tell this story. Iar Domnul Iisus Hristos încearcă să le explice lor de ce va începe să le spună ceea ce avea să le spună. See, the problem was the apostles had some expectations about what was going to happen. Înțelegeți, problema care era acolo era că apostolii aveau anumite așteptări față de ceea ce trebuia să se întâmple. They sort of imagined themselves coming into Jerusalem with the Olympic torch. Ei cumva și imaginau că sunt în drum spre Ierusalim și vor intra în Ierusalim cu un fel de torță din asta olimpică. And they're going to light this thing up and it's going to be this amazing ceremony. Și ei cumva credeau că acolo toată lumea îi vor aștepta și toți vor face o ceremonie extraordinară primindu-i cu fast. And Jesus is like, whoa, hold on, it's not going to be like that. Și Domnul Iisus spune, stați un pic, că nu o să fie nimic de genul acesta. It's going to be different than you expected. Va fi mult mai diferit sau foarte diferit față de felul în care voi vă așteptați. I always wondered why the apostles couldn't see this. Și eu încerc să mă gândesc, de ce oare apostolii nu erau capabili ca să vadă lucrurile acestea? I think I came to understand it a couple weeks ago. Și cred că undeva cu vreo câteva săptămâni în urmă am prins firul, am putut să înțeleg lucrul acesta. Myself and a couple men from our church decided to go on a hike. Împreună cu câțiva bărbați din biserica noastră am decis ca să ne ducem undeva să ne plimbăm, să avem o călătorie prin munți. And we decided to hike a mountain in Arizona that's about 4,000 meters high. Are you serious? I am serious.
am hotărât ca să escaladăm un munte din Arizona care are o înălțime de vreo 4000 de metri. It was definitely the hardest hike I have ever done. Este Doesn't believe me. una dintre cele mai mari aventuri pe care eu am făcut-o. Este cea mai înaltă distanță pe care am escaladat-o. So I'm climbing and climbing, and I finally reached the top. Eram în procesul ăsta de a mă urca și mergeam tot în sus și până într-un final am ajuns la destinație. And it's this beautiful view across the land. Iar ajungând în vârf am putut ca să văd minunăția priveliștei care era în fața mea. It's so beautiful, I almost feel like crying. Aproape că îmi venea să plâng având în vedere frumusețea pe care puteam să o văd. But as a tough man, of course, I don't cry. Dar așa cum sunt eu bărbat puternic, bineînțeles că nu am plâns. And just as I'm about to take a selfie to prove to my wife that I made it to the top, Iar chiar când mă pregăteam ca să-mi fac un selfie pentru a trimite soției să știe unde am fost și să îi dovedesc că am fost acolo, this young child comes walking by and he says to me, "This isn't the top." chiar când trebuia ca să fac selfie acesta, un copil a trecut pe lângă mine și îmi spune: "Vezi, ai grijă că încă n-ai ajuns în vârf." And at that point I started crying. Iar în momentul ăla am început să plâng. He said, "This is a false summit. This is not the top. There's two more peaks." El mi-a zis, zice, ai grijă că aici este pur și simplu o iluzie falsă. Ai senzația că ești în vârf, dar de fapt mai sunt încă două etape, două trepte pe care trebuie să le treci. And Jesus is doing the same thing and saying, "This isn't the top of the mountain. Domnul Iisus Hristos, aproape în același fel, încearcă să comunice ucenicii, să le spune: hei, încă nu am ajuns la final. N-am ajuns în vârful muntelui. I have an image I want to put on the screen here. Am o imagine pe care m-aș bucura că am putea să o punem aici pe ecran. And from a distance, it looks like one mountain. Iar de la distanță ai senzația că parcă e un singur munte. But as you get closer to it, you realize it's actually two mountains. Dar în moment ce începi să te apropii de el, realizezi că de fapt sunt doi munți. And the first peak is Jesus' first coming to the earth. Iar probabil prima înălțime, primul loc înalt are de a face cu faptul că Domnul Iisus Hristos a venit pe pământul acesta. And the second peak is his second coming. Iar a doua înălțime are de a face cu faptul că el se va întoarce a doua oară. And the apostles think that they're coming at the same time. Apostolii credeau că venirea lui are de a face cu ambele evenimente. But there's actually an in-between. Dar de fapt era undeva la mijloc. Ei erau undeva în mijloc, între cele două. And that's what we're in right now. Iar noi astăzi ne aflăm de fapt exact cam în același loc. And Jesus says, "I have some expectations for you in this in-between time." Iar ceea ce încerca Domnul Iisus să le comunice este că El avea anumite așteptări din partea lor în perioada aceasta cât ei erau între cele două înălțimi. And what Jesus says to his apostles here, he says to us. Iar ceea ce Domnul Iisus le spune ucenicilor atunci când le vorbește în Luca 19, de fapt este un mesaj care ni se adresează și nouă astăzi. Here's his point. Iar uitați ce încearcă să le spună Domnul Iisus. Jesus Christ requires multiplication on his investment. Domnul Iisus cere multiplicare a investițiilor lui. So, let's keep reading verse 12 through 14. Haideți să continuăm să citim din textul nostru, începând cu versetul 12 până la versetul 14. Deci, a zis: un om de neam mare s-a dus într-o țară depărtată ca să-și ia o împărăție și apoi să se întoarcă. A chemat 10 din robii săi, le-a dat 10 poli și le-a zis: puneți-i în negoț până mă voi întoarce. Dar cetățenii lui îl urau și au trimis după el o solie să-i spună: nu vrem ca omul acesta să împărățească peste noi. This nobleman is a wealthy business owner. Omul acesta, nobilul acesta, este un om care este bine înstărit, un om bogat. And he's going to go to the emperor and ask to receive this area as his kingdom. Iar el se va duce la împărat ca să ceară zona respectivă ca
împărăția sa. But before he leaves, he calls his servants in for a meeting. Dar înainte ca să se ducă să facă pasul acesta, își cheamă slujitorii la o întâlnire. And he says, I want to tell you some things before I go. Și le spune, vreau să vă spun ceva important înainte ca să mă duc. My parents used to always do this when they would leave. Părinții mei obișnuiau tot timpul să facă chestia asta înainte ca ei să plece undeva. They would sit us down and they'd say, do not burn the house down. Ne adunau și spuneau, fiți atenți să nu cumva să dați foc la casă. And so Jesus says, here's your responsibility. Deci Domnul Iisus Hristos le spune, uitați care vă sunt responsabilitățile. And he gives each servant a mina. Și dă fiecare dintre acești slujitori câte un talent. A mina is about Sau câte un pol. 3 months' wages. Un pol este contravaloarea la lucru pentru 3 luni de zile. That's equivalent to about, let's just say, for the sake of this sermon, 15,000 lei. Hai ca să facem așa o evaluare cum ar fi în Republica Moldova, ar fi echivalentul la 15.000 de lei. Now, it's not so much that you're like, woohoo, I can retire. Deci, nu e așa de mult suma aceasta încât să spui, gata, dacă am primit banii ăștia pot ca să mă duc la pensie. But it's also not so much that you would want to waste it or throw it away. Not so little. So. Dar în același timp nu este așa de puțin încât să spui, e așa de puțin, nici nu are rost să bag în seamă suma aceasta. So, Jesus instructs them to engage in business. Deci ceea ce îi încurajează Domnul Iisus în locul acesta este ca ei să se implice, să se prindă în a pune în negoț acești poli. It literally means make a profit. Ceea ce înseamnă literal aici este de fapt, Domnul Iisus le spune, aduceți cu lucrurile acestea, cu polii acestea profit, faceți afaceri și câștigați profit. And he continues with, until I come. Și le încheie ideea spunând, faceți lucrul acesta până eu mă voi întoarce. That means there's going to be an evaluation. Asta înseamnă că atunci când se va întoarce, el va evalua. Here's the Să vadă first cum point. fiecare s-a descurcat. Here's the first point. Jesus Christ is the boss. Primul punct din textul din predica din dimineața aceasta, Iisus Hristos este șeful. He expects return on his investment. El așteaptă, Expects return on his investment. El așteaptă ca investiția lui să se răscumpere. Do you remember your first paid job? Vă amintiți când prima dată ați fost angajați la o slujbă și ați primit prima dată un salariu? My first paid job was cleaning toilets for a company. Prima mea slujbă pe care eu am putut să o am a fost ca să spăl toaletele de la o companie. My boss's name was Leonard. Numele șefului meu era Leonard. And he taught me some very, very valuable lessons. El m-a învățat niște lecții foarte valoroase. Be on time for work. Ca de exemplu, să fiu la timp la servici. Finish your work. Să-mi duc până la capăt slujba. But he had a phrase he would always say when we would complain. Dar atunci când noi cumva ne arătam nemulțumirea, el avea o frază pe care o folosea tot timpul. He would say, the boss is the boss. El spunea, șeful este șef. Here's the point, Jesus is the boss. Iar în ceea ce cer să vă comunic în dimineața aceasta este că de fapt Domnul Iisus Hristos este șeful. Are you living like Jesus is your boss? Trăiești tu, trăim noi ca și cum Domnul Iisus Hristos este șeful vieții noastre. The mina in this passage represents everything God has given to you. Polul din textul din dimineața aceasta reprezintă toate lucrurile pe care Dumnezeu ți le-a încredințat. It's your time. E vorba de timpul tău. It's your abilities or your skills. Abilitățile și capacitățile tale. It's your relationships. Sunt relațiile pe care le ai. It's your finances. Sunt finanțele de care dispui. It's even your salvation. Este chiar salvarea sau mântuirea sufletului tău. It's your opportunity. Vorbește aici despre oportunitățile pe care tu le ai. He's given you these things.
El ți-a încredințat, ți-a dat aceste lucruri And I want you to leave here today with a greater view of Jesus as your boss. și aș vrea să vă încurajez astăzi ca să începeți să trăiți cu o percepere mai clară a faptului că Iisus Hristos este șeful dumneavoastră And he has expectations. și că El este Cel care are anumite așteptări de la dumneavoastră. Let's read verse 15. Haideți să citim împreună versetul 15. Când s-a întors înapoi, după ce își luase împărăția, a spus să cheme pe robii aceia cărora le dăduse banii, ca să vadă cât câștigase fiecare cu ei din negoț. Says when he returned. Spune aici că atunci când s-a întors, You see, this master is Jesus, vedeți, maestrul acesta sau Domnul acesta care este Isus, when is he going to return? când se va întoarce El? Will it be soon? Va fi asta curând? Today? Astăzi? Tomorrow? Mâine? I believe that it could be very soon. Eu cred că asta se va întâmpla foarte curând. It's coming El very vine. quickly. El se va întoarce repede. And it says, when he returned, he wanted to know what they had gained. Iar cuvântul spune aici că atunci când El s-a întors, El a vrut ca să afle ce o câștigat fiecare. And he calls the servants to himself. Și îi adună pe toți slujitorii la El It's a simple examination. pentru o examinare de asta destul de simplă. What business have you done? Gândiți-vă la ce fel de afaceri ați făcut What profit have you made? și ce profit ați adus din afacerea aceea. And one day we will have that accountability. Iar în exact același fel și noi într-o zi vom avea o dare de seamă sau o dare de socoteală. And Jesus will ask, what did you do with what I gave you? Iar întrebarea pe care Domnul Iisus o va pune, ce ai făcut cu ceea ce eu ți-am dat, ți-am încredințat? Your accountability to God is the most significant event in your future. Darea de socoteală față de Dumnezeu va fi unul dintre cele mai semnificative evenimente din viitorul tău. The most significant event is not your graduation. Cel mai semnificativ eveniment din viitor nu este graduarea ta, poate de la școala la care mergi acum. It's not your wedding or your child's birth. Nu este nici nunta pe care o ai în față, nici nașterea copilului tău. It's not your promotion at work or your retirement from work. Nu are de a face cu promovarea ta la servici. Your accountability to God is the most significant event in your future. Darea de seamă față de Dumnezeu care va avea loc este cel mai semnificativ eveniment care se va întâmpla în viitorul vieții tale. And it's going to be here very, very soon. Iar lucrul acesta se va întâmpla destul de curând. I know there's some people here in their 50s and 60s and 70s. Știu că sunt unii dintre noi care au 50 de ani, 60 de ani, 70 de ani. And if they could grab some of us young people and shake us awake. Și dacă ei ar avea puterea să ne prindă pe unii dintre noi ăștia mai tineri și să ne scutere puțin, I know you would tell us that it's coming faster than we think. probabil mă gândesc că voi ne-ați spune cu vorbe cât se poate de tare. Oameni buni, se va întâmpla, vă trece vremea mai repede decât vă dați seama. Will you be ready to meet Jesus as boss? Vei fi tu gata ca să-L întâlnești pe Iisus ca șeful tău. Let's keep going in the story. Haideți ca să continuăm cu evenimentele din textul nostru. Verse 16. Versetul 16 spune că cel dintâi a venit și a zis: Doamne, polul tău a mai adus 10 poli. That was a pretty good day for that guy. Omul ăsta a avut o zi tare bună, nu-i așa? Can you imagine hearing that the master had returned? Puteți să vă imaginați, vine șeful tău And he going and looking at his account to make sure all the money's there. Deci s-a întors Domnul și Domnul se uită la tot ce a făcut el acolo. This had a 1000% increase. Și omul ăsta s-a dovedit a aduce un profit de 1000%. One mina is 15,000 lei. Un pol care este 15.000 de lei Now has 150,000 lei. a produs încă 150.000 de lei. It's a pretty good day. O zi foarte bună pentru omul ăsta, nu așa?
Now the master's reward, let's read verse 17. Și haideți să vedem cum îl răsplătește Domnul pe omul acesta. Versetul 17. El a zis: bine, rob bun, fiindcă ai fost credincios în puține lucruri, primește cârmuirea a 10 cetăți. Check out that upgrade from 15,000 to 150,000 to 10 cities. Luați aminte la faptul că de la 15.000 omul ăsta a adus rod 150.000 și el primește ca răsplată cârmuirea a 10 cetăți. I did a little research on the value of cities in Moldova. Am căutat un pic să mă informez despre valorile pe care le au orașele din Republica Moldova. Do you know the estimated value of some of your cities? Știți cum se estimează valoarea la unele din orașele dumneavoastră? The city of Chișinău is worth $2.5 billion. Orașul Chișinău are un buget de 2,5 miliarde de dolari. The city of Belts is worth $1 billion. Orașul Bălți are un buget de 1 miliard de dolari. The city of Orhei, $800 million. Orașul Orhei are un buget de 800.000 de dolari. And this guy gets 10 cities. Iar omul ăsta din cuvântul nostru spune că primește cârmuirea a 10 orașe din acestea. Even if we aim low for what it would have been back in those times, Chiar dacă ar fi ca să numim mult mai jos ceea ce se întâmpla în anii aceia, and let's just say 25 million per city, haideți să zicem 25 de milioane bugetul pentru un singur oraș. he now has $250 million in his oversight. Acum omul acesta cu 10 cetăți avea de administrat 250 de milioane pe care trebuia ca să le gestioneze. It's a pretty nice promotion, right? Nu e așa că a fost foarte bine promovat? Here's the point. Point number 2. Uitați care este punctul sau punctul numărul 2. Jesus Christ is generous. Domnul Iisus Hristos este generos. Faithful multiplication leads to greater opportunity. Multiplicarea cu credincioșie conduce la multe oportunități. Let's read verse 18. Sau la oportunități și mai mari. Haideți să ne uităm la versetul 18. A venit al doilea și a zis: Doamne, polul tău a mai adus 5 poli. Next comes the second servant, A doilea slujitor vine la Domnul a five-fold increase. și spune că polul pe care el l-a primit a mai adus încă 5 poli. If I could tell you I could multiply your account right now by 5, who would take it? Dacă aș veni la dumneavoastră și vă spune: uite, câți bani ai tu acum, eu îți dau de 5 ori mai mult. Care dintre voi ați fi gata ca să lucrați cu mine? You see, Jesus generously rewards those who are faithful. Vedeți dumneavoastră, Domnul Iisus răsplătește cu generozitate pe toți cei care lucrează cu credincioșie. Someone needs to hear this today here. Ceea ce spun, cu siguranță există cineva între dumneavoastră care are nevoie să audă lucrurile acestea. Jesus will reward your faithfulness. Domnul Iisus Hristos va răsplăti credincioșia ta. Someone here has been serving unseen and unnoticed. Unii dintre dumneavoastră care sunteți aici ați slujit chiar dacă nu ați fost observat de nimeni, nimeni nu v-a văzut, nimeni nu știe de slujirea dumneavoastră. And you've been wondering, is it worth it? Și probabil tu îți pui întrebarea: oare merită eu să mai fac slujirea care o fac? We don't know how long these servants waited for the master's return. Noi nu știm exact cât timp au așteptat slujitorile acestea pentru întoarcerea Domnului. How many times did they wonder, was it worth it? Oare de câte ori ei și-au pus problema, oare merită ca să pună în negoț polul acela? How many times did they wonder, is he coming back or am I missing out? De câte ori poate și-au pus întrebarea, oare se va mai întoarce el, oare va mai veni? And you may be sitting here thinking, is it worth it? Am I missing out? Probabil și tu te gândești, oare merită, are vreun sens să fac ceea ce fac? And I'm here to tell you that Jesus will reward your perseverance. Iar eu sunt aici astăzi ca să-ți spun că Domnul Iisus Hristos va răsplăti perseverența lucrării pe care tu o faci.
One day he's going to look you in the eye and say these words. Într-o zi va veni ziua când se va uita direct în ochii tăi și îți va spune următoarele cuvinte. Well done, good servant. Rob bun și credincios. Someone needs to hear that today. Iar cineva, probabil sunt unii dintre noastre care au nevoie ca să audă lucrurile acestea în dimineața aceasta. Keep going. Don't give up. Vă încurajez ca să continuați să mergeți înainte, să slujiți. Nu renunțați la ceea ce Dumnezeu v-a încredințat să faceți. So Jesus Christ is the boss. Deci, Domnul Iisus Hristos, El este șeful. Jesus Christ is generous. Domnul Iisus Hristos este generos. But here's our third point. Fiți atenți și la al treilea punct. Jesus Christ is judge. Domnul Iisus Hristos este judecătorul. Failure to multiply is wicked. Cel care... Iisus, așa să vedem ce-au scris băieții aici. Ați scris ceva acolo? 3? Point 3. Eșecul de multiplicare este rău. Failure of multiplication. Failure to multiply is evil, is wicked. Deci, a nu te multiplica, a cădea la examenul acesta de a te multiplica este ceva care nu-i de la Domnul, e ceva care este rău. Let's read verse 20 and 21. Haideți ca să citim versetul 20 și 21. A venit un altul și a zis: Doamne, iată-ți polul pe care l-am păstrat învelit într-un ștergar, căci m-am temut de tine, fiindcă ești un om aspru. Iei ce n-ai pus și seceri ce n-ai semănat. The third servant now comes for his accounting. Al treia slujitor vine în fața Domnului ca să dea socoteală. And he says, you gave me one, I give you one back. Și el spune clar: mi-ai dat un pol, poftim, dați-l înapoi. I didn't lose it, here it is. Nu l-am pierdut, poftim, ia-ți-l înapoi. But did you see where he kept his mina? Ați observat ce scrie aici? Unde a ținut el polul acesta? He kept it in a handkerchief. Cuvântul spune că l-a ținut într-un ștergar. They use these handkerchiefs to wrap around their neck to soak up the sweat, to block the sun. Ei folosesc ștergarele acestea ca să le pună așa după gât, ca să absorbe transpirația, să se șteargă după ce transpiră fiind în soare. But this is where he kept 15,000 lei. Iar omul ăsta a ales ca să țină într-un ștergar 15.000 de lei. So irresponsible. Atâta irresponsabilitate. So careless. Fără purtare de grijă, fără grijă. I can imagine the master looking at him and saying, you put the money where? Imaginez ca și cum Domnul s-a dus la el și a spus: unde ai pus banii? Unde ai ținut ascunși? And he kind of pulls it out of his handkerchief. Și el ia ștergarul ăsta și îl desface. And it's all crumpled up. Și e așa boțit, totul e boțit, totul e strâns. It's probably wet and dirty. Probabil este ud și murdar. And he hands it over to the master. Și el dă Domnului, stăpânului. And the master's like, ooh. Și Domnul spune: "Ugh." So careless, so thoughtless. Deci atâta lipsă de responsabilitate, atât de rău ai purtat de grijă de ce ți-am încredințat. Why did he put it in the handkerchief? De ce credeți că l-a pus polul într-un ștergar? It says it in the passage. What does it say? Spune în text. Ce spune acolo versetul 20 și 21? Why did he do it? De ce a făcut? De ce l-a pus într-un ștergar? It says, verse 21, Versetul 21. for I was Pentru că m-am temut. I was afraid. afraid. Not afraid of losing the money. Deci nu era frică că va pierde banii, Afraid of the master. ci îi era frică de Domnul. He says in the verse, you are severe. Pentru că el zice: am știut că ești aspru. You're strict. Am știut că ești drept, direct. You're demanding. Ești cel care poruncește. And Jesus now responds, let's read verse 22 to 24. Și Domnul Iisus Hristos îi dă un răspuns. Și uitați-vă
ce spune versetul 22, 23 și 24. Stăpânul le-a zis: rob rău, te voi judeca după cuvintele tale. Știai că sunt un om aspru, că iau ce n-am pus și secer ce n-am semănat. Atunci de ce nu mi-ai pus banii la safir, pentru ca la întoarcerea mea să-i fi luat înapoi cu dobândă? Apoi a zis celor ce erau de față: luați-i polul și dați-l celui ce are 10 poli. If this third servant really feared Jesus, he would have done something. Dacă acest al treilea slujitor cu adevărat i-ar fi fost frică de Dumnezeu, el ar fi făcut ceva. He would have done anything. El ar fi făcut orice. But here's what happens when we're afraid. Dar uitați ce se întâmplă atunci când nouă ne este frică. Fear will distort your view of Jesus. Frica îți va distorsiona imaginea ta sau perceperea ta a Domnului Isus. See, he puts himself in a no-win situation. El se poziționează într-o stare de nu-s chiar cu voi. If the master really is severe, Dacă stăpânul era cu adevărat sever, he should have done something. el ar fi trebuit să facă ceva, nu? If you have a severe boss, what would you do? Dacă dumneavoastră ați avea un șef la serviciu care știți că e dur și sever, ce ați face? I would work so hard so that he's not severe with me. Eu aș munci din greu pentru că nu vreau ca el să-și manifeste severitatea față de mine. But that's not what he does. Dar nu așa procedează omul acesta. But let's say he's wrong about the master. Dar haideți să presupunem că el greșește în ceea ce îl privește pe Domnul de aici. Now he's insulted a good boss. El ce face acum când îi vorbește, când îi răspunde, de fapt, îl insultă pe Domnul. And Jesus condemns him with his own words. Iar de la versetul 22 vedem cum Domnul Iisus Hristos îl condamnă din cuvintele lui. He says, if that's who you think I am, Zice, dacă tu crezi că eu sunt acesta despre care spui că sunt, that's how I'll treat you. atunci te voi judeca așa cum tu spui că eu sunt. Here's the point for us. Uitați care este punctul sau ideea pentru noi. Do not fail to multiply. Nu cădea din a te multiplica sau nu eșua din a te multiplica. This is your chance and this is your opportunity. Asta este posibilitatea sau oportunitatea pe care tu o ai. And one day you and I will stand before the judge. Pentru că eu și cu tine vom sta în una din zile în viitor în fața judecătorului. And he will say, I told you to do business till I come. Și el va spune: ei, ți-am încredințat lucrarea aceasta și ți-am spus să o faci până eu mă voi întoarce ca să te iau. He said, I'm back. What did you do? Și va spune: m-am întors. Hai să vedem ce ai făcut cu ceea ce ți-am încredințat. And it's not going to go well for you Go ahead. if your only response is, I had a nice garden. Și nu va funcționa foarte bine sau nu te vei bucura dacă vei veni cu un răspuns de genul: Doamne, am păzit foarte bine ceea ce mi-ai încredințat. It's not going to go well for you if you can only say, I had a lot of friends on Facebook. Nu va funcționa foarte bine dacă te vei duce înaintea Domnului și vei spune: Doamne, dar tu doar știi că mi-am făcut foarte mulți prieteni pe Facebook. Or, look at how much money I made. Sau: Doamne, uite-te să vezi cât de mulți bani am câștigat. Or, look at the decorations in my apartment. Sau: Doamne, uite câte medalii și decorații am eu în apartament. Or, look at all the books I read. Sau: Doamne, uite câte cărți am citit eu. Jesus is going to say, that's what you did? Dacă asta va fi răspunsul nostru, El va întreba: asta este ceea ce tu ai făcut cu ceea ce ți-am încredințat? I am giving my life to build Jesus' kingdom. Eu îmi dau viața pentru ca să construiesc împărăția lui Dumnezeu. I'm not going to take my opportunity and tuck it in my pocket and go on with life. Eu nu sunt unul dintre aceia care o să iau oportunitatea pe care o am astăzi de a sluji pe Domnul și o voi pune în buzunar și o voi ține acolo. And I want you to make the most of your opportunity. Și de asemenea vreau ca să vă încurajez pe dumneavoastră în dimineața aceasta ca și voi să scoateți cei mai buni din oportunitatea pe care voi o aveți din partea lui Dumnezeu. Sadly, the passage continues to get worse.
cu părere de rău, pasajul pe care am început să-l citim, el continuă și continuă din ce în ce mai rău. Let's read verses 25 through 27. Haideți să citim și versetele de la 25 la 27. Doamne, i-au zis ei, cel ce are 10 poli, Doamne, i-au zis ei, el are 10 poli. Iar el le-a zis, vă spun că celui ce are, îi se va da. Dar de la cel ce n-are, se va lua chiar și ce are. Cât despre vrăjmașii mei, care n-au vrut să împărățesc eu peste ei, adu-i încoace și tăiați-i înaintea mea. See, the third servant comes to the master and he says, you're harsh. Vedeți, a treilea slujitor vine înaintea stăpânului și îi spune, tu ești foarte dur. And the master says, I'm not harsh, but I have expectations. Și Domnul îi spune, eu nu sunt dur, ci pur și simplu am anumite așteptări. And the crowd comes and they say, you're unfair. Și apoi vine mulțimea și spune, Doamne, dar tu nu ești cinstit, nu ești corect. But the master responds, I'm not unfair, but I have expectations. Și stăpânul spune, nu este adevărat că nu sunt corect, ci pur și simplu eu am anumite așteptări. And here's what the master says, what you do with today determines what happens tomorrow. Ceea ce spune de fapt stăpânul aici este că ceea ce noi facem astăzi va determina ceea ce se va întâmpla mâine. The time to start multiplying your life is today. Timpul perfect, potrivit pentru a începe multiplicarea sau aducerea rod cu viața ta începe astăzi. And you may be sitting here and thinking, I haven't done much with my life. Poate cineva dintre dumneavoastră stă acum aici și spune, măi, dar eu n-am reușit să fac prea multe cu viața mea. I don't see a lot of fruit coming from my life. Nu văd să fie adus foarte mult rod pentru Domnul cu viața mea. And the time to change that is today. Dragul meu, timpul pentru ca să schimb paradigma aceasta, timpul potrivit este astăzi. And maybe today you need to sign up for a small group. Poate astăzi tu trebuie ca să decizi să te implici într-un grup mic. Or maybe you need to sign up to serve in our children's ministry. Sau poate tu trebuie ca să decizi astăzi să te implici în lucrarea cu copiii. Or maybe you need to reorganize your schedule. Sau poate trebuie ca să-ți reorganizezi programul. Maybe you need to change your budget. Poate trebuie ca să îți ajustezi bugetul. Maybe there's someone you need to sit down with and talk to. Poate ai nevoie să te așezi și să stai de vorbă cu cineva. Maybe you've signed up for something and you just haven't followed through. Poate cineva dintre dumneavoastră s-a înscris într-o slujire, dar după aceea nu a mai fost consistent în ea. And today you need to renew your commitment to finish. Și astăzi poate tu trebuie ca să-ți reînnoiești dedicarea ta față de acea slujire și să o duci până la capăt. And I would hate for you to get up from your seats and walk out of this place without taking care of it. Nu mi-ar place absolut deloc ca să te ridici de pe scaun astăzi și să te întorci și să pleci așa cum ai venit, fără să fi luat o decizie serioasă vis-a-vis de lucrurile pe care le simți în inima ta. Sadly, as a pastor, I hear a lot of excuses. Ca și păstor, deseori aud o grămadă de scuze. When I finish school, then I'll get involved. Îmi spun, atunci când o să termin școala, atunci o să mă implic. Oh, after the wedding. După ce trece nunta, atunci mă implic. When our baby settles in. Când bebelușul nostru va mai crește, atunci mă voi implica. Well, as soon as our kids grow up. Atunci când copiii noștri vor fi măricei, atunci mă implic. When things slow down at work. Atunci când la mine la serviciu lucrurile se vor mai așeza, va fi un pic mai lejer, atunci o să mă implic. And as soon as I retire. Și apoi unii spun, când o să ies la pensie, atunci o să mă implic. Do not believe the lie that the next season of your life will be less busy than the current season. Să nu credeți niciodată minciuna cum că sezonul următor sau etapa următoare din viața dumneavoastră va fi mai lejeră, cu mai multe oportunități ca să vă puteți ocupa de slujire decât este acum. Acum este foarte ocupat, atunci va fi mai puțin ocupat. Nu credeți minciuna aceasta. The time to work for God is right now. Timpul de a te implica în lucru pentru Dumnezeu este acum. You will give an account.
Pentru că vine un timp când vei sta înaintea lui Dumnezeu și vei da socoteală. I want you to hear this though. Vreau ca să auzi ceea ce îți spun. Jesus in this passage isn't pounding the pulpit or yelling at these people. Domnul Iisus din textul acesta nu este unul care stă și bate cu pumnul în pupitru sau în masă urlând la slujitorii lui. It's a tender-hearted pleading with the servant. Este un stăpân cu o inimă plină de dragoste și compasiune față de slujitorii lui. It's like he's saying, I told you this. El se exprimă ceva de genul, ei, doar v-am spus lucrul acesta. Why did you live like you didn't know? De ce ți-ai pierdut viața ca și cum n-ai fi știut că lucrurile astea se vor întâmpla? I told you to be ready to give an account. De atâtea ori v-am spus să vă pregătiți pentru că va trebui să dați socoteală. Why did you just flip the calendar like it didn't matter? De ce tot timpul dădeai pagina la calendar ca și cum nimica nu contează? You see, the joy of serving the master Dragostea de a-l sluji pe stăpân is the joy of multiplication. o găsim în bucuria de a ne înmulți, de a ne multiplica, de a aduce rod. And Jesus has entrusted to every person in this room certain skills and abilities and gifts. Domnul Iisus Hristos a încredințat fiecăruia dintre noi care suntem aici anumite daruri, anumite abilități, capacități. And he requires multiplication on his investment. Iar El cere de la fiecare ca noi să le punem în negoț și să aducem rod. And one of the things I love about your church here at Metanoia Iar unul din lucrurile care mie îmi place foarte mult despre biserica voastră, biserica Harvest Metanoia, de aici, is the vision to multiply. este viziunea pe care voi aveți de a crește, de a vă multiplica. This church is living it out. Pentru că văd cum voi ca biserică trăiți lucrurile acestea. Are you? Are you living it out? Acum, tu personal, ești tu partea acestei viziuni. You see, this story just isn't about some servants thousands of years ago. Vedeți, ceea ce ni se vorbește aici nu are în vedere pe niște slujitori de anumite, sute de ani în urmă. You are in this story. Ci aici se vorbește despre mine și despre tine. Tu ești în parabola aceasta. Can you figure out which person you are? Poți tu ca să vezi, să te examinezi și să determini care dintre cele trei persoane ești tu? For the faithful, the master has encouragement. Pentru cel mai credincios, stăpânul, Domnul, are un cuvânt de încurajare. If you're here and you're faithfully serving the Lord, Dacă ești aici și slujești cu credincioșie pe Domnul, He sees your work. El vede munca ta. He will reward your perseverance. El va răsplăti toată perseverența și credincioșia ta. And I want to tell you to keep going. Și vreau să te încurajez ca să continui să faci așa și să rămâi așa. But maybe you're here and you haven't been faithful. Dar poate ești aici și tu nu ai fost credincios cu chemarea pe care ai avut-o. And this is education for the fruitless. Iar ceea ce vorbim acum este un proces de educare pentru a aduce mai mult rod. You haven't invested. Nu ai investit ceea ce Dumnezeu ți-a dat. You haven't worked. Nu ai pus în negoț, în lucru ceea ce Dumnezeu ți-a încredințat. And you may have made a decision to follow Jesus, Și tu probabil ai făcut o decizie ca să fii credincios sau să-L urmești pe Isus. but it really hasn't changed anything in your life. Dar măcar că ai făcut decizia să-L urmești pe Isus, nimic nu s-a prea schimbat în viața ta. And you say to yourself, I'm going to do something when... Și tot timpul spui ceva de genul, eu am să fac ceva când... And here's the lesson, the time is now. Iar lecția pe care o primim astăzi este că timpul potrivit să faci ceva este acum. And you need to come and talk to one of the leaders of this church and sign up today. Ai nevoie ca să te duci la unul din slujitorii acestei biserici și să spui, eu vreau să mă implic în slujirea aceasta astăzi. And come up and say, tell me where to serve, I'm ready. Sau poți să vii și să spui, spuneți-mi unde este nevoie de slujire pentru că eu sunt gata să mă implic. But you may not be faithful or fruitless, you may be something else. Poate problema ta nu este
că nu aduci rod sau nu ești credincios, nu ești perseverent. Poate problema ta e alta. You may be sitting here and you may think to yourself, 10 more minutes of this American and then I can be out of here. Poate stai pur și simplu pe scaun și spui, încă 10 minute trebuie să-l mai îndur pe americanul ăsta și se termină. And don't tell me what to do. Și spui undeva în inima ta, nu mai îmi spune tu mie ce să fac. If I want to work on my garden or get on Facebook, I'm going to do it. Dacă eu vreau ca să lucrez în grădină sau să stau pe Facebook toată ziua, eu asta am să fac. But I'm here to tell you this morning, God is not asking your permission. Dar eu sunt aici astăzi ca să-ți amintesc că Dumnezeu nu vine în viața ta ca să-ți ceară permisiunea. He is the boss and he is in charge. Pentru că El este șeful, El este Cel care stă în fruntea lucrurilor. And maybe you're here this morning and you have never embraced Jesus Christ as the Lord of your life. Sau poate ești în dimineața aceasta aici și tu niciodată nu l-ai primit în viața ta pe Dumnezeu ca stăpân al vieții tale. And I don't want you to leave here today without taking care of that. Și n-aș vrea ca tu să pleci astăzi acasă fără să te ocupi de aspectul acesta. And I believe God has so much more for your life. Și pentru că cred că Dumnezeu are așa de multe lucruri pentru viața ta. And I don't want to see you walk out of here and miss out on everything He has for you. Și mi-ar părea așa de rău ca să pleci de aici sau să treci prin viață fără ca să beneficiezi de toate lucrurile pe care Dumnezeu le-a pregătit deja pentru tine.